Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vă arăt cum să vă faceți setările pentru Voicemeeter ca să aveți o calitate la microfon foarte bună. Prima oară vă duceți pe Chrome și scrieți Voicemeeter banana și primul link, o să vă las linkul în descriere ca să-l descărcați. Intrați aici, vă duceți jos, dați Voicemeeter zip, îi dați download, eu nu-i dau că l-am deja. Apoi o să vă deschidă folder, îi dați instalează, scrieți aici în bara de căutări Voicemeeter și îl porniți. Aici vă setați voi căștile sau ce vreți voi, căștile sau monitorul, pe unde se audă, pe monitor sau pe căști. Apoi vă duceți la stereo input 1, vă selectați microfonul, ori de la căști, ori cum la meu manual microfonul meu de la Trust. Și apoi urmează partea specială. Aici voi o să-l aveți setat așa. Voi trebuie să-l setați undeva pe aici, pe undeva, pe aici, așa, să se audă foarte bună chestia asta, calitatea microfonului. Apoi o să-l aveți foarte mic, voi îl puneți la 0.9. Dacă eu ridic aici, mă aud foarte nasol. Vă puneți pe 17.2 ca să se audă foarte bine. Apoi vă duceți în Task Manager, la Details, o să aveți aici prima audio dg.exe. Apăsați click dreapta, vă duceți pe Set Priority, dați pe High Performance, dați pe High, apoi la Set Affinity debifați tot și puneți doar CPU 2. Acum microfonul vostru o să se audă mai tare și mai puternic și mai clar și cu bas, ca să aveți un microfon foarte profesional. Cam asta a fost cu episodul ăsta, cu videoclipul ăsta foarte scurt cu Voicemeeter. Apăsați și voi pe butonul ăla de like. Eu am fost Sistem, vă pup și aveți grijă de voi. Pa, pa!